găsit la știrile din sport. Avântul Reghin este neînvinsă pe teren propriu în actuala ediție de campionat, câștigând toate partidele și așa vrea să rămână inclusiv după meciul de sâmbătă, 2 aprilie, ora 17. Reghinenii primesc acasă ocupanta locului 3, Unirea Jucu. Vecinii de clasament sunt despărțiți de 5 puncte, dar partida tot nu se anunță una ușoară pentru reghineni. Clujenii s-au întărit în pauza competițională și speră la promovarea în eșalonul secund. Meci de zile mari pe municipalul din Reghin. Avântul, ocupant al locului secund la egalitate cu liderul, întâlnește Unirea Jucu, vecina de clasament, cele două fiind despărțite de 5 puncte. Partida nu se anunță ușoară, având în vedere că în pauza competițională clujenii s-au întărit pentru a promova. Da, cei de la Unirea Jucu și-au propus să promoveze, au făcut câteva transferuri foarte bune, dar noi știm, sper să facem o partidă mare. Unirea Jucu este singurul adversar în fața căruia reghinenii au remizat în acest sezon. Partida tur s-a încheiat 0-0. Mai trebuie spus că înaintea disputei de sâmbătă, elevii antrenați de Vili Stoica au disputat 8 partide pe teren propriu și au un palmares de invidiat. 8 victorii din tot atâtea posibile, în care au înscris 21 de goluri și au primit doar 3. Avântul e astfel singura echipă din serie neînvinsă pe teren propriu, ba chiar și a răsfățat suporterii, oferindu-le doar victorii. Așa este și sper să nu pierdem nici meciul acesta, să ducem, să nu pierdem până la sfârșit. Dar fix cum e fotbal, un meci de fotbal se poate întrupa orice. Dar sper că la meciul ăsta cel puțin să nu se întâmple, fiindcă avem nevoie de cele 3 puncte. Așadar, un meci care nu trebuie ratat de publicul amator. Fluierul de start se dă la ora 17, sâmbătă, 2 aprilie.